Invitata mea de astăzi este o femeie absolut specială. De 17 ani și-a făcut loc în lumea mobilei italiene. Când se discuta cu reprezentanții fabricilor, nu vreau să discute cu mine ca femeie. Mamă a 4 copii, soție și o antreprenoare de milioane, Viorica Bargan. Bucătăria, asta este inima casei noastre. Moldovenii se despart ușor de bani când vine vorba de mobilă, de frumusețe, de casele lor. La această fetiță trebuie să dau 20.000 de euro. Totul este scump, este strălucitor, este elegant. Faptul că o bucătărie italiană este scumpă este un mit. Pentru mine mi se părea că lumea s-a terminat. Eu nu mai am viață înainte. Deci te-ai maturizat înainte de vreme. Fără casă, fără masă, fără mamă. Sunt lucruri pe care cu siguranță le-ai spus prima oară. Îți mulțumesc pentru educație și pentru exemplu care mi-ai servit. Suntem altfel. Aici, duminică de duminică. Te așteptăm să ne citești de printre rânduri. Neredactat.